Salutare prieteni, eu sunt Cosmin și bine v-am găsit pe canalul meu de tutoriale. Primul tutorial constă în prezentarea unui wallhack pentru Counter-Strike 1.6, care este foarte ușor de instalat și care merge 100%, din punctul meu de vedere, o să vă meargă. Da, deci hai să începem. În primul rând, în descriere la acest videoclip o să aveți un link. Apăsați pe acel link și o să vă apară această pagină. Ce trebuie să faceți? Apăsați pe butonul verde cu download și o să vi se downloadeze wallhack-ul. Eu o să intru direct în el, vă îl puteți pune și pe ecran, nu contează. Ceea ce este important este acest DLL care trebuie pus pe ecran și apoi trebuie să intrați în folderul unde v-ați instalat Counter-Strike. Așa, și trageți acest DLL aici. Bun. Și ca să vă arăt că merge, hai să intrăm în Counter-Strike. Bun. Start. Adăugăm un bot ca să vă arăt. Și tot ce trebuie să faceți ca să porniți hack-ul este să apăsați F1. Sunt 3 tipuri de hack. Primul, vedeți exact doar player-ul. Al doilea, vedeți și prin pereți. Și al treilea, vedeți prin pereți, doar că mai încetoșat. Eu o să folosesc primul hack, că na, în realitate mi se pare cam exagerat. Ia uitați-le. Uitați-le, uitați-le. Bun. Și cam asta a fost cu acest tutorial. Sper că v-am ajutat. Nu uitați să lăsați un like, să dați subscribe pentru mai multe tutoriale și să lăsați un coment ca să îmi spuneți ce tutoriale să mai fac. Da, deci cam asta a fost. Ne vedem la următorul tutorial. Salut!